Salut, fetelor, într-un nou vlog. Facem astăzi, în general, un weekend vlog. Aveam planuri foarte faine. Dacă weekendul trecut a fost puțin despre shopping, despre oraș, weekendul acesta va fi despre reuniunea cu natura. De aceea, ca și în fiecare sâmbătă, plecăm la cumpărături și, cum puteți vedea, deja mi-am făcut puțin bretonul, așa să fie aranjat și să aibă cât de cât volum. Și am aici geanta de make-up pentru a vă arăta, în general, cum arată un make-up de-al meu în weekend, pentru că nu este, aș spune, practic deloc vizibil, dar este super frumos și mă scoate puțin în evidență. De aceea vreau să vă arăt metoda mea secretă. Vreau să menționez că deja m-am dat cu SPF, cu cremă, adică rutina de skincare, mi-am făcut-o toată. Și o să mă dau doar cu concealer. L-am pe acesta de la L'Oreal, în nuanța 322. Pentru că la mine cea mai problematică parte este cu bărbia. Aici o să pun anume unde cred eu, unde văd mai puțin mai ieșite coșurile sau ceva de genul. Și exact așa puteți puneți pe toată fața, unde credeți voi. Dacă se vede bine, cam așa mi-am pus eu concealerul și acum, practic, tehnica secretă este să tapotăm totul cu degetul. Nu punem nici burețel, nici pensulă, nimic, anume cu degetul, pentru a fi efectul super natural. Acesta este efectul pe care îl obținem. Puteți vedea că practic nici nu se vede că m-am dat cu o anumită acoperire, dar ea persistă, foarte puțină, și eu cred că acest lucru se datorează și anume acestui concealer. A big like pentru acest concealer, sincer. Acum o să trec la sprâncene. O să mi le desenez puțin. În primul rând, desigur, le pieptăn în sus. Ele la mine sunt laminate și stau fără probleme în sus. Și unde am goluri, chiar încep a desena. Eu, de obicei, cum știți, nu mi le desenez deloc, doar le pieptăn. Așa arată și sprâncenele puțin desenate, desigur foarte puțin, pentru că nu prea am foarte multe goluri, mai mult la sprânceana aceasta. Și, desigur, mascara, foarte important pentru accent, și mă dau în modul meu obișnuit, cum mă dau mereu. Iată cum arată în general cu accent la ochi. Și acum, pentru că este cald afară și soare, am chef și de puțin blush și o să folosesc pe acesta de la L'Oreal, acesta Lumi Blush, care are particule de sclipici. Și foarte puțin dau, ca să simplu să fie o anumită nuanță sau chiar puțin highlighter. Și la fel cu degetul tapotez, pentru că în această tapotare practic și este secretul. Îmi scot și bretonul și totul așa arată super bine împreună. Nu uitam de buze, eu o să folosesc acest ulei, este de la Hypoallergenic. L-am primit, știu, cadou la un eveniment. Așa arată tot make-up-ul. În ultimul clip cu cumpărăturile pentru vară v-am spus că mi-am dat comandă de fustă din satin pe care am stricat-o și acum, iată, plecăm să o iau. Și am mai primit încă un colet de la Amazon, o să vă arăt și acolo ce am. Atâtea. Oh. Noi am ajuns deja acasă și vreau să scot deja totul de prin pungi. Nu am cumpărat foarte multe, dar oricum sunt câteva. Am cumpărat și căpșuni. Acum să le spăl și o să gustăm, să vedem cum sunt. Așa sunt mari, foarte carnoase, parcă.
Și încă noi zilele acestea ne-am plimbat foarte mult prin munți. Adică am mers, doar am luat așa o cărărușă și am mers prin ea și undeva 3 ore am mers așa doar prin pădure. Și iată, ieri am prins 2 căpușe și astăzi am cumpărat așa spray pentru insecte și o să ne dăm, pentru că mâine la fel plecăm în munți la plimbare, doar că deja o să ne echipăm cu apă, cu mâncare, o să fie foarte fain. Și încă o recomandare, iată astfel de bureți. Se fac, spre exemplu, la lavoar aici la bucătărie, se face un fel de negreață pe care nu o pot lua cu niciun detersiv, cu absolut nimic. Și doar, iată, acești bureți mă salvează mereu, de aceea, iată, îi cumpăr. Acum, haideți să despachetăm aceste comenzi, pentru că am pus deja totul la loc. Iată, fusta este exact ca și a mea, din colecția veche, totul este exact așa, starea este perfectă. Este exact ca și fusta mea pe care am stricat-o. Și acum despachetăm și această comandă, este ceva pentru păr. Am spus și pe Instagram că de câteva luni deja foarte mult îmi fac styling-uri la păr și părul suferă, logic. Și de aceea am căutat o metodă prin care să fac așa ca părul să nu sufere, dar să am și bucle. Metoda este asta. Sunt un fel de bigudiuri din acestea moi și le pui pe noapte și îți faci așa părul ondulat. Și aici mai am ceva, dar nu știu ce e. E posibil, după cum îmi dau eu seama. După ce ți le pui, faci așa și într-un fel să nu se desprindă. Dar eu am boneta și nu am nevoie de ea, dar este frumoasă, o pot combina în careva outfit-uri, poate. Spre exemplu, pentru că este un fel de roz, pal, pot să am un total white outfit și să pun așa ca accent. Și deja acestea sunt chiar de o calitate bună și asta mă bucură, logic. Cam așa unboxing mic am avut astăzi. Și am spălat și căpșunile. Trebuie să le gustăm. Nici foarte dulce, dar Vasi aici pregătește carne pentru grătar. Și uitați-vă cum se uită Felix. Noi am ajuns la locul unde vom face grătar. Încet ne instalăm și vreau să vă arăt pe cine am luat cu noi. Suntem cu toată familia la grătar astăzi. L-am scos puțin și pe el la natură. Nu știu dacă ați gustat așa înghețată, dar este foarte bună. Mie mai place mult și cu bucăți de ciocolată așa în ea. Foarte, foarte bună. Acum Vasi a luat cu caramelă și este la fel extrem de bună. Cea mai bună metodă de a face carnea este iată așa cu ceapă, mărar și de fapt nu usturoi, dar oțet. Și nu aveți idee ce gustare. Am uitat să vă dau un update. Noi deja am ajuns acasă. Am stat puțin, am făcut logic și un duș după natură și acum plecăm puțin la plimbare. Cam așa.
Bună dimineața, fetelor, într-o nouă zi. La noi este super bine afară, este cald și încet începem să ne pregătim de îndrumeție. V-am spus că astăzi mergem să ne plimbăm prin munți. Noi deja practicăm, să spun, acest sport de câteva zile, dar astăzi cumva vrem așa mai în serios. De aceea ne-am echipat, chiar ne-am cumpărat haine, o să luăm deja mâncare, apă cu noi și eu spun că o să fie super interesant. Locurile sunt simplu formidabile. O să vă las și câteva secvențe din ce am văzut și în zilele când nu am filmat niciun vlog. Simplu este super, super frumos în munți. Simți într-adevăr că lași așa puțin stresul, te liniștești, parcă nervii își revin și sincer este wow, îmi place super mult anume acest sport. Vreau să vă arăt puțin ce mi-am cumpărat eu din haine pentru drumeție. Practic sunt, iată așa, shorts și sunt foarte legeri. Vedeți că sunt din aceștia care așa se flutură. Acum știți că mă gândeam și la păr, ce să fac ca să nu fie nici cald, cumva să nu se traumeze, practic. Oricum știam că trebuie să-mi fac ceva de genul la cosiță, doar că nu știam ce anume. Și cred că o să-mi fac un spicușor, dacă știți, în copilărie cum ne făcea mama, practic împletitura de aici. Sper să mi se primească. Eu normal pot să mi-o fac, adică mi-am mai făcut-o și nu am avut probleme, dar cred că am ceva de când nu mi-am făcut-o, cred că în jur de un an. Da. Am fost până sus și tamantul mai sunat. Vă spun sincer că am puține emoții, pentru că este practic prima oară când plecăm așa mai în serios la drumeție și eu cred, cel puțin, așa este planul nostru cu Vasea, să facem din asta chiar o ocupație permanentă, pentru că în primul rând este bine pentru sănătate. Mie cel puțin îmi place tot acest lucru, mai mult decât aș pleca în oraș, spre exemplu, să beau o cafea în gălăgie, în toată această vibrație a orașului. Așa că pentru mine, spre exemplu, aleg, iată, asta mai mult pentru sănătatea mea, pentru sistemul nervos. Și noi vrem deja să ne cumpărăm și un cort, să plecăm chiar cu cortul. Oh, nu am răbdare, sincer, pentru că îmi place foarte mult tot asta. Vreau să vă recomand și o aplicație, dacă cumva aveți nevoie sau o să plecați și voi în astfel de drumeții. Se numește AllTrails. Nu știu dacă o vedeți aici. Această aplicație este folosită de foarte multe persoane care fac astfel de drumeții și este una din cea mai bună. De aceea cred că anume cu ea o să faceți treaba bună și mie la fel mi-a recomandat-o cineva, de aceea este sigură 100%. Acum vreau să încerc să-mi fac împletitura mea, nu știu cum o să se primească, dar haideți să încerc. Mi-am făcut această împletitură. Mai am aici unde nu foarte bine am strâns, dar pun și eu câte o clamă și o să se mențină. Nu știu sincer cum arată. Cam așa. Normal ar trebui să fie faină. Și cam așa. Deja sunt aproape gata. Trebuie doar în tricou, cred că o să rămân în acesta și doar în loc de fustița aceasta tenis să-mi iau deja șorții. Merg să-mi pun și camera la încărcat pentru că am 6% și trebuie să o iau cu mine. Desigur, să filmez vlogul. Am uitat să vă menționez, noi deja suntem pe drum. Mai avem în jur de 2 ore de mers până la destinație. Și până când totul este în regulă, dar am mers puțin prin soare și este foarte cald, 26 de grade, dar cred că la soare sunt chiar 30 sau mai mult. Și suntem în pădure și deja este mult mai răcoare, e bine, umbră, așa că ne continuăm drumul în forță.
Noi am trecut în partea cealaltă a acestei cascade și nu am putut fără să ne udăm și sunt toată udă la picioare. Important că nu s-a întâmplat nimic rău, pentru că pietrele erau foarte lunecoase. Până când, ca update, totul este în regulă. Cam roșie sunt, nu? Am mers puțin iarăși prin soare, pentru că am ieșit din pădure și acum am ajuns la umbră și iarăși suntem așa chill. Foarte greu de mers acum prin soare. Puțin am mers prin soare și vedeți că m-am făcut de roșii. Noi am ajuns la destinație, suntem la altitudine de 980 de metri. Noi mergem încă pentru că trebuie să plecăm mai în vale. Și am găsit un izvor și m-am spălat pe față atât de bine, m-am răcorit, pentru că am mers aproximativ o oră doar în soare pe drum asfaltat și a fost îngrozitor. Noi am găsit aici o masă și ne-am pus să mâncăm. Nu am găsit niciun bar, niciun restaurant, nimic, totul este închis și, sincer, puțin mi-a părut rău, dar am scos și noi ce am avut și ne luăm de puteri pentru drumul înapoi acasă. După o oră de mers am ajuns și noi la noi acasă și suntem zero putere, zero energie, zero pași. Gata. Am făcut în jur de 20 ceva de mii de pași. Când o să ajung acasă o să vă arăt. Dar, oricum, am făcut, cred că în jur de 13 km astăzi. Mi s-au inflamat și mâinile. Dar a fost măcar așa o zi în natură. Noi amândoi. Haideți să mai vorbim puțin, pentru că deja suntem așa chill, aș spune.
mi-am revenit pentru că eram, sincer, foarte obosită. Când am ajuns acasă, eram cu mâinile super umflate, dar acum s-a revenit totul, este în regulă. Am spus că în momentul când ajung acasă vă spun câți pași am făcut. Am făcut 23.857 de pași. Și în total s-au primit 15 km jumătate. What? Foarte mult, după părerea mea, pentru că, iată, spre exemplu, luni, să vă arăt câți pași am făcut. Este ilegal, dar oricum mă mândresc cu săptămâna asta. Uitați-vă cum arată. Aș spune că doar luni am avut așa puțin nedisciplinare, dar în rest am făcut 6.000, 12, 8.014, adică a fost destul de ok ce ține de pași. Și vreau să vă mai spun ceva și să-mi spuneți voi o părere. Eu în ultimele 2 săptămâni, cred, am lăsat, sincer, sportul. Făceam doar dimineața exerciții și mă stăruiam să fac mai multe dimineața, pentru că seara parcă nu aveam chef. Puțin mi s-a dus disciplina legată de sport. Și automat mi-a venit înapoi retenția de apă, foarte lent cumva este metabolismul, adică sunt mai multe lucruri rele. De aceea vreau să încep acum de luni să îmi revin, pentru că vine și vara și nu mă deranjează formele mele, dar mai mult mă deranjează faptul că nu mă simt eu bine. Înainte mă simțeam super liberă, super ușoară, dar acum mă simt parcă mereu plină. De aceea, dacă vreți să fac un clip în care să vă spun ce fac, care sunt începuturile mele, cu ce încep, la ce rezultate voi ajunge și iată, cam asta am vrut să menționez. Și cam așa a fost în general ziua noastră. Eu spun că a fost super faină, chiar dacă suntem super obosiți acum seara, oricum este bine. V-am arătat că mi-am spălat și părul, mi-am dat cu toate produsele și l-am lăsat să se usuce așa. Posibil mai în seară să mi le pun pe acele bigudiuri pe care mi le-am cumpărat și o să vă arăt metoda. Și cam acestea sunt toate lucrurile, nu știu ce să vă mai spun. Acum facem puțină mâncare. Mie nu mi este foame, dar Vasea vrea să mănânce, de aceea facem puțină mâncare. Zilele și în general weekendul acesta mi-a plăcut pentru că a fost destul de liniștit. Doar astăzi cu pașii și cu kilometrajul a fost destul de neliniștit, dar în general a fost ok. Și eu vă mulțumesc de vizionare. Nu uitați, logic, să puneți o abonare la canalul meu de YouTube și vă mulțumesc. Suntem deja 800 de persoane și mă bucur enorm. Cu voi a fost Ana și ne revedem în clipurile următoare.